Se cuvine să binecuvântăm pe Dumnezeu în orice vreme. Suntem în mijlocul unei furtuni care s-a abătut peste lumea întreagă. Unii spun că chinezii au creat acest virus, alții spun că americanii l-au făcut sau alții. Indiferent de unde ar veni, noi știm că a fost semnat și autorizat de Dumnezeu, care este suveran și deține totul sub controlul său. Slăvit să-i fie numele. Scopul ne l-a spus Dumnezeu în Psalmul 46:10, ca oamenii să se oprească, ceea ce s-a și întâmplat, să se întoarcă la Dumnezeu, să-L recunoască ca Domn și Stăpân atotputernic, să-L slăvească și să-i se închine. Orice genunchi se va pleca înaintea Lui și orice limbă va mărturisi spre slava lui Dumnezeu că Iisus Hristos este Domnul. Trebuie să înțelegem cu toții că ce trăim astăzi nu este mânia lui Dumnezeu. Când a să vină mânia lui Dumnezeu peste oameni, oamenii vor fugi să se ascundă în peșteri și în crăpăturilor stâncilor, nu în case. Ce trăim astăzi este harul lui Dumnezeu, mila, îndurarea și bunătatea Lui, ce ne cheamă să ne punem viața în rânduială cu El. Ajută-ne, Doamne! Dumnezeu nu ne-a rânduit la mânie, ci ca să căpătăm mântuirea prin Domnul nostru Iisus Hristos. Dumnezeu ne-a oprit. El a tras frâna de mână și a scos cheia din contact, că omul nu mai avea timp. Întreb pe colegi la servici, ai citit Evanghelia care ți-am dat-o? N-am avut timp. Acum ne-a dat Dumnezeu timp suficient la fiecare, alocat special pentru cele sfinte. Să-L căutăm pe Domnul, să citim cuvântul, să medităm la El, să înțelegem voia Lui și fiecare să se alinieze voii Lui. Ne uităm și vedem că se fac ultimile pregătiri a poporului lui Dumnezeu, a bisericii, care este mireasa Lui. Este un timp foarte scurt acordat de Dumnezeu pentru cine are urechi de auzit să audă. Pe de altă parte, se construiește cadrul instaurării sistemului anticrist, despre care ne-au spus prorocii, Domnul Iisus, apostolii. Noi vedem cu ochii noștri întâmplându-se aceste lucruri. Domnul Iisus ne-a spus de mult, când veți vedea aceste lucruri întâmplându-se, să vă ridicați capetele în sus, că izbăvirea voastră este aproape. Trăim vremuri din urmă, vremuri grele, când orice teorii goale și teologii și orice formă de evlavie nu-și mai au locul. E vremea să învățăm să trăim prin credință. Dumnezeu a oprit pe Saul pe drumul Damascului. Cuvântul ne spune că Saul acesta era înaintat în religiunea iudeilor. Sunt multe religiuni în care oamenii pot fi prinși și chiar înaintați în ele. Dar este o singură cale. Se cheamă calea Domnului, care e îngustă, are o poartă strâmtă și nu-s mulți pe ea. Dar Domnul Iisus ne spune să ne nevoim să intrăm pe poarta cea strâmtă, că numai asta ne duce la cer. Saul avea și o pornire nechibzuită, o râvnă fără pricepere. Și iată-l pe Saul jos, în drum, plin de praf,
și orb. Și Saul a întrebat pe Domnul Iisus: Doamne, ce vrei să fac? Și s-a spus ce are de făcut, s-a dus în Damasc. O planetă întreagă a oprit-o Dumnezeu acum. Doamne, ce trebuie să facem acum? Am găsit un cuvânt în Sfânta Scriptură pentru noi, care trăim în vremea aceasta, și aș vrea să-l împărtășim împreună. Cuvântul îl găsim în 2 Cronici, capitolul 29, începând de la versetul 1 până la 19. Apoi, un cuvânt similar despre același împărat îl găsim în 2 Împărați 18 și în Cronici în continuare până la capitolele 32. Ne vorbește de Ezechia, un om al lui Dumnezeu. V-aș îndemna să citiți toată istoria lui Ezechia. A avut loc aș spune, o reformă spirituală. Să citim cuvântul lui Dumnezeu din 2 Cronici, capitolul 29. Ezechia a ajuns împărat la vârsta de 25 de ani și a domnit 29 de ani la Ierusalim. Mama sa se chema Abia, fata lui Zaharia. El a făcut ce este bine înaintea Domnului, întocmai cum făcuse tatăl său David. În anul întâi a domniei lui, în ziua întâi, în luna întâi a deschis ușile casei Domnului și le-a adres. A adus pe preoți și pe leviți, pe care i-a strâns în locul deschis dinspre răsărit și le-a zis: Ascultați-mă, leviților, acum sfințiți-vă, sfințiți casa Domnului, Dumnezeului părinților voștri, și scoateți afară din sfântul locaș ce este necurat. Căci părinții noștri au păcătuit, au făcut ce este rău înaintea Domnului, Dumnezeului nostru. L-au părăsit și au abătut privire de la cortul Domnului și au întors spatele. Au închis chiar ușile pridvorului și au stâns candelele și n-au adus Dumnezeul lui Israel nici tămâie, nici arderi de tot în sfântul locaș. De aceea mânia Domnului a fost peste Iuda și peste Ierusalim și a făcut de groază, de spaimă și de bătaie de joc, cum vedeți cu ochii voștri. Și din pricina aceasta au căzut părinții noștri uciși de sabie și fiii noștri, fiicele noastre și nevestele noastre sunt în robie. Am de gând dar să fac legământ cu Domnul, Dumnezeul lui Israel, pentru ca mânia lui aprinsă să se abată de la noi. Acum, fiilor, nu mai stați nepăsători, căci voi ați fost aleși de Domnul, ca să stați în slujbă înaintea Lui, să fiți slujitorii Lui și să-i aduceți tămâie. Și leviții s-au sculat și îi enumerează pe toți aici. Au adunat pe frații lor și după ce s-au sfințit, au venit să curățească și casa Domnului, după porunca împăratului și după cuvintele Domnului. Preoții au intrat în lăuntru casei Domnului ca să o curățească. Au scos toate necurățiile pe care le-a găsit în templul Domnului și le-a pus în curtea casei Domnului, unde le-au adunat leviții ca să le ducă afară în pârâul Chedron. Au început aceste curățiri în ziua întâi a lunii întâi. În a 8-a zi a lunii au intrat în pridvorul Domnului și 8 zile au curățit casa Domnului. În a 16-a zi a lunii întâi isprăviseră. S-au dus apoi la împăratul Ezechia și au zis: Am curățit toată casa Domnului, altarul arderilor de tot cu toate uneltele lui și masa pâinilor pentru punerea înainte cu toate uneltele. Am adus iarăși în bună stare și am curățit toate uneltele pe care le pângărise împăratul Ahaz în timpul domniei lui, când cu fără de legile lui.
sunt înaintea altarului Domnului. Și noi avem nevoie de o reformă spirituală. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Sunt multe reforme spirituale în Scriptură, dar haideți să începem cu aceasta a lui Ezechia. În capitolul 28 din 2 Cronici, ne-l prezintă pe Ahaz, tatăl lui Ezechia. Găsim că a fost un împărat rău. A înlăturat altarul Domnului și l-a înlocuit cu un altar păgân a dumnezeilor Damascului. A închis ușile casei Domnului, a zidit altare pe toate înălțimile și a jertfit proprii fii la idoli și Ezechia a scăpat. Acest Ahaz a lăsat țara într-un dezastru politic, economic și spiritual. Aici ne uităm la Ezechia și Scriptura ne spune că avea 25 de ani când a fost făcut împărat. Omenește privind, nu erau șanse ca țara să se ridice din nou, dar la Dumnezeu toate lucrurile sunt cu putință, slăvit să-i fie numele. Ezechia a știut unde să se îndrepte. În 2 Împărați 18, versetul 5 și 6, el și-a pus încrederea în Dumnezeul lui Israel. Iată că pun în Sion ca temelie o piatră încercată, o piatră de preț, piatră din capul unghiului clădirii, temelie puternică. Cel ce o va lua ca sprijin nu se va grăbi să fugă. Acest cuvânt îl găsim în Isaia 28 cu 16. Doamne, vrem și noi să ne punem încrederea în piatra aceasta din capul unghiului. El s-a lipit de Domnul. Aceștia au fost primii pași al lui Ezechia. Apostolul Pavel ne spune aceste lucruri, că aceste lucruri au fost scrise pentru învățătura noastră, peste care a venit sfârșitul veacurilor. Ce să facem, Doamne? Dumnezeu ne cheamă să ne alipim de El și să ne punem încrederea în El. A îngăduit Dumnezeu peste noi această furtună, să ne putem vedea cât de slabi suntem, să vedem că părerile noastre despre noi înșine erau cam înalte. Mulți au rămas repetenți, corigenți, alții au trecut cu vreun 5 tras de coadă, iar puțini cu note mai bune. Cum să ne alepim de Domnul? Când vrei să te alepești de cineva, cauți să fii pe plac. Avem noi o vorbă, să te bagi sub pielea lui. Și o faci asta pentru un anumit scop. Noi să avem un alt scop. Scopul nostru de a ne alipi de Domnul să fie cum a spus Petru. Veți dobândi ca sfârșit al credinței voastre mântuirea sufletelor voastre. Ajută-ne, Doamne! Apostolul Iacov ne îndeamnă să ne apropiem de Dumnezeu. Trebuie să ne înțelegem partea noastră și să o facem. Apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de voi. Curățiți-vă mâinile, curățiți-vă inima, oameni cu inimă împărțită. În Osea 6:2 cuvântul ne spune să cunoaștem, să căutăm să cunoaștem pe Domnul, că Cel se ivește ca zorile. Da, Fiul omului este chiar la uși. Este vremea să căutăm pe Domnul, să ne apropiem de Domnul, să ne alipim de Domnul și să ne punem încrederea în Domnul. În 2 Cronici 30:6, Ezechia
a trimis soli, invitații în tot Israelul. Și să citim conținutul acestei invitații. În versetul 6. Copii ai lui Israel, întorceți-vă la Domnul Dumnezeul lui Avraam, Isaac și Israel, ca să se întoarcă și el la voi. Am parafrazat puțin această invitație. Copiii de pocăiți, care ați crescut în familii de pocăiți și ați plecat de acasă ca fiul risipitor, întorceți-vă la Dumnezeu. Copiii de pocăiți, oriunde v-ați afla, în orice coz din lumea aceasta, ascultați glasul Domnului, care vă cheamă și vrea să vă mântuiască. Indiferent cât te-ai depărtat de Domnul, întoarce-te și Dumnezeu te iartă și te primește. În Isaia 1:18, un cuvânt ne spune: veniți totuși să ne judecăm. De vor fi păcatele voastre cum e cârmâzul, se vor face albe ca zăpada. De vor fi roșii ca purpura, se vor face ca lâna. Pe cel ce vine la mine nu-l voi izgoni afară, spune Domnul Iisus. Nu contează cât de adâncă și murdară este groapa în care ești. Dumnezeu te scoate de acolo. Mâna mea nu este prea scurtă ca să răscumpere, zice Domnul. Puterea lui nu este prea mică ca să izbăvească. Strigă și tu cu puterea pe care o ai și Dumnezeu te va izbăvi. Un alt pas care l-a făcut Ezechia îl găsim în capitolul 29 cu versetul 10. Ezechia a făcut legământ cu Domnul. Am de gând să fac legământ cu Domnul, a spus Ezechia. Tu când ai de gând să faci legământ cu Domnul? Ezechia a mărturisit public această hotărâre a lui, încrederea lui în Dumnezeu, credința lui, dorința lui de a urma pe Dumnezeu, ca să împlinească poruncile și legile lui. Dumnezeu și cerul întreg se va bucura să audă și mărturisirea credinței tale. Dumnezeu să vă ajute la aceasta. Am un cuvânt pentru cei ce s-au bătut de la credință sau au căzut cumva de la credință și Satana îi minte și vă spune că nu mai aveți nicio șansă să vă mântuiți sufletul. Nu îl asculta. Cine cade și nu se mai scoală sau se abate fără să se întoarcă iarăși. Niște versuri dintr-o cântare m-am amintit și vreau să le spun aici. De 7 ori cădea vei, dar de simți viață în tine, nu zăbovi. Te scoală, El te va ajuta. Acel ce biruința în mâna lui o ține, îți va întinde mâna și te vei ridica. Căci nu cei morți îl laudă, o, nu, ci izbăviții. Acei ce în lupte grele îl simt ca salvator. Ridică-ți azi privirea spre izvorul vieții și prin a lui putere vei fi biruitor. Este vremea pe care a rânduit-o Dumnezeu pentru tine, să te întorci la Domnul. O chemare specială este pentru soții care au soții pocăite și încă ei nu s-au pocăit. Întorceți-vă la Domnul. La fel și pentru soțiile care au soți pocăiți și voi întorceți-vă la Domnul. Dumnezeu cheamă și pe părinții care au copii
credincioși și ei încă nu s-au pocăit. Pocăiți-vă și voi. Rude de pocăiți, acum este vremea voastră să vă împăcați cu Dumnezeu. Dacă n-ai auzit până astăzi chemarea lui Dumnezeu, Dumnezeu te cheamă acum, când tu auzi. Dumnezeu te-a predestinat pentru împărăția Lui. Numai că mântuirea și pocăința are o dată, astăzi, dacă auziți glasul Lui. Nu vă împetriți inimile. Data de mâine s-ar putea să fie expirată. Nu așteptați să treacă corona 19 și apoi să-ți începi din nou alergarea ca mai înainte. S-ar putea ca după corona 19 să vină 20. Așa că veniți la adăpostul lui Dumnezeu și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu cheamă poporul lui la sfințire. În 2 Cronici 29:5, Ezechia provoacă pe leviți. Sfințiți-vă leviților. Și continuăm. Preoți, păstori, prezbiteri, evangeliști, proroci, învățători și ucenici, cântăreți, tineri și tinere și tot poporul Domnului. Dumnezeu ne cheamă la sfințire. Este vremea să ne sfințim, să ne curățim și să ne punem viețile în înduială cu Dumnezeu. Și după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră, căci eu sunt sfânt. Nu e o opțiune asta, este o cerință, un criteriu pentru a intra în împărăția lui Dumnezeu, că numai sfinții vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Curățiți-vă, voi ce purtați vasele Domnului. Ezechia a trimis să curățească casa Domnului. În 29:15 cuvântul spune: scoateți afară din sfântul locaș tot ce este necurat. Nu știți că voi sunteți templul Duhului Sfânt, ne spune Pavel în 1 Corinteni 6:19-20, care locuiește în voi și că voi nu mai sunteți ai voștri, căci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar prețul acesta în trupul și în Duhul vostru. S-adunaseră în templul Domnului multe necurății și gunoaie. În cei 17 ani de domnia lui Ahaz, Ahaz a adus din Damas chipul unui altar păgân și a înlăturat altarul de aramă. La poporul român a lăsat Dumnezeu 30 de ani de libertate. Tu ce gunoaie ai adunat în templul Domnului în acești 30 de ani? Câți idoli ți-ai adus din Italia, din Spania, din America sau pe unde ai fost? Câte sărbători păgâne a veacului acestuia ai adoptat și tu? Să nu căutăm justificări când este vorba de păcat și de idolatrie. Toate sărbătorile veacului acestuia au la bază o rădăcină demonică. Fugiți de închinarea la idoli. Aș vrea să dau pe Aron. Am găsit un exemplu de data aceasta, un exemplu negativ. Aron făcuse un vițel de aur, un idol, ca în Egipt. Și ca să-și acopere idolatria și păcatul, a băgat și pe Domnul. A făcut un altar și apoi a anunțat:
Mâine va fi o sărbătoare în cinstea Domnului. L-a pus pe Dumnezeu alături de un idol. Bineînțeles că au plătit scump pentru aceasta. Doamne, păzește-ne de așa ceva. Este trist și o spun cu durere că în multe case de pocăiți mai firești încă există o formă de idolatrie și anume iubirea de lume. Când un pocăit se bucură la fel ca lumea, găsim plăcere să petreacă timp cu celebritățile acestui veac, înseamnă că tu mai iubești lumea. Dumnezeu să vă elibereze și să vă dea bucurii sfinte. În 2 Cronici 29:30, Ezechia a mai făcut ceva. A poruncit cântăreților să laude pe Domnul cu cuvintele lui David și ale lui Asaf. În vremea noastră sunt avalanșe de cântări noi. Multe din ele sunt goale și cu nuanțe lumești, făcute de compozitori iscusiți la o ceașcă de cafea. Sfătuiesc pe cântăreți, lideri de laudă și închinare, hai să le zicem și noi așa. Căutați cântările lui David și ale lui Asaf, adică cântările care sunt inspirate de Duhul lui Dumnezeu. Celelalte fără valoare le puteți duce liniștiți la pârâul Chedron. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă dea discernământ. De asemenea, sfătuiesc și pe surori, și cu asta vreau să mă apropii de încheiere, să vă verificați podoaba de afară, cum zice Petru, și lucrurile ce nu aduc cinste Domnului. Scoteți-le afară, la pârâul Chedron. Pentru asta vă dau un cuvânt să-l citiți voi, din 1 Petru, capitolul 3, versetele 3 și 4. Ezechia spune că a făcut curățenie 16 zile. În a 8-a zi a intrat în pridvorul Domnului. Haideți să intrăm și noi în templul Domnului. Aș dori să menționez lista faptelor firii pământești, ce le găsim în Galateni 5, versetele 19, 20 și 21. Asta ca un indiciu. Să citim cuvântul Domnului. În versetul 19. Și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea: prea curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistiile, mâniile, neînțelegerile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Alte lucruri asemănătoare cu acestea le găsim în Romani 1:29 și 30, 1 Corinteni 6:9, Efeseni 4:31, Coloseni 3 cu versetul 5 și 6 și multe altele. Să le cercetăm pe toate și să ne cercetăm și noi și să rugăm pe Dumnezeu să ne cerceteze și El. În Psalmul 139, ultimele 2 versete, David spune: cercetează-mă, Doamne,
și cunoaștem gândurile. Vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. David a știut ce spune când l-a rugat pe Dumnezeu să-l cerceteze și aș parafraza ce a spus David. Cumva a zis: Doamne, Tu să mă cercetezi. Dacă m-voi cerceta eu, aș putea trece cu vederea lucruri rele, ce le-aș lua drept bune. David mai luase 2 decizii, cu numărătoarea și cu Batșeba, crezând că-s bune, și a plătit scump și cu dobândă. Să luăm cu seriozitate cuvântul Domnului. Pavel spune în Galateni: cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Doamne Dumnezeule, ajută-ne să ne aliniem, dă-ne har și putere, să ne aliniem cu cuvântul Tău. Este vremea să ne întoarcem la Dumnezeu. Este vremea să ne lepim de Dumnezeu. Este vremea să ne punem încrederea în Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin.